Bună seara, vrus nutritori! Gini ne aflăm tu Gioia din Movete Armânească. Tora seara vanizăm tu nu Vasilii mult largo. Vanizăm tâși Portugalia, Lisabona și va și dăm zbor cu una română, si va naspună lucrinali și mșati, disinferti tuți pistivsim, Daniela Marzavan. Daniela, gini ne viniști Movete Armânească. Bună seara, Gini Vaflai! Mihărsescu că mi-a călisit de atâtea ori și în sfârșit aflăm un chiro. Daniela are aproape un an de anda zburăm pe standamusi și treacă vine oara. Nama ca nu oară nu este amânat. Tot când avem chiroti lucri buni și mșati, știi, geam la nostru. Așa este. Și mini protanenti să hurchim să aveam zis și ația, mi se spari, vă admir atâta că aveți atâta tenacitate și atâta răbdare cu programul ăsta și tot așa un an când o zburăm, nu pristipseam să zic sincer că v-ați continuați așa ca sistemână, mă rog, nu știu cât de des adrați voi și de primul mi-mă trăiesc când am chiro la înregistrări. Serioase, nu este tot nalișor. Știu că nu este, știați, și toată echipa care este cu voi și toată echipa tehnică, mi se pare un lucru... Vreau voi să Hristusescu iara, antănase cu Cliciu, ține ajută ca fioră cu grafica, Hristuserti Maria cu Cliciu Crăciun, știi Viorel Crăciun, ți sunt doi tora seara cu noi, au ține ajută cu partea tehnică și de adun cu noi și Șana, mica lor, ubășem. Și nu voi să gândesc să spunem că timutritoria noștri care vor să baga întrebări, poți să da restul lucru, sunt live-ul ți dezvărtea scriitora pe Facebook și Maria va inda hăbari când aveți vrea întrebări și noi vedem desi știm să dăm șapan desi. Daniela, ca de cafiu a rămas vizușa noastră emisii, a curhima și cu un aduțere amintii care sunt zărținile tale armânești, să masă știi, numa, sisoi, desi știi, diu vinir a României. Mi se pare mult îmșat să hurhim cu această întrebare și mi-aduc aminte de toate nunțile, pomenile, botezele. Eu de preună, ei vă rămai și întreabă, tine de acurihei, care sunt pupânii? Așa că cunosc apandisa la asta întrebare. Pupânii dit partea al tata, Marzavan, venire dit cadrilater, dit Balcic. Și papul meu, Steriu Marzavan, de preună, pirmituseacă din șate era cloții. Ei, pisvesc că aveau vreo 18 de ani când fură, nu ziți deportați, cum ziți, strămutați, așa. Nu știu câți este, vreo zbor în heamă care se mușuțează în heamă. Este lugurie care se adră, care pisvesc că nu fu diplișoară, ei atunci. Și papul meu, tatăl lui, îmi zicea, ei erau tugârții, lipsiru fugă de acloții. Ți loc de gârții? Nu știu să zic. Mai știu că, cum îi zice, strău papul meu, este iuva înmormântat pe la Dardanele, tu Turchie, că fu acolo asasinat, nu știu, adraclo, lucru, avea multi oi, cum zițitora, lucru internațional, cum adrau Armeniei, da, de atunci, și era poliglot și el și papla meu, și el, cum zici, fost strămutat de 3 ori tu bana lui chirutut. Și tu gârție, și tu vrgărie, și de-apoi aia când nu-i comuniști, și tu în România. Așa că faci tuftare zărținile iarăși tora. Masa ai fără alte soi care, nu știu, sunt cam auși, tot n-a faci să întrebăm să le aflăm mai este lucruri.
Chiar și eu, îmi pare rău că nu am întrebat pe păpânia mei, mai multe lucruri am dat buna. Noi am zburât mult și el ne zicea mult de străpapula lui și după aia știu că se recăsători mama lui, are de partea a noului tată, cum ar veni frați Vitre, de Arnăutu, cu care știu că ne vedeam la nunță și după aia din partea al mama era tot dit cadrilater, dit vârgărie de-al piștalu și după aia papul meu dat de fumei, cum zici, la un sor care nu putea să aibă cilimei, cum s-a drat atunci, știi? Este să zburau, așa, nu, că el fu dat și tora cred că asta și un lucru, nu s-a dar. Și s-a drat atunci și după aia lua numai de zorică. Avea și mulți cilimei, deci amintea și mulți niți. Așa era atunci, așa sfățea. Și ei erau ca maniți, păpâni din partea lui mama, cu zația ai maniți și ca cilimei fură strămutați tu comuna Baia, maca, și alanță tu Cogălnician. Și după aia zmutară București, ca majoritatea armăilor. Și București mea, cum tricură armânie care nu erau... Tu ții lichii zici de București? Tu ții lichii erai? Țin spre jumătate. Mine continua Arada este din nomadism, știi? Cum noi dacă himsumai din nomad, ania nu există de un loc. Și nu ți și de un loc. Mi-a risit un interviu de-a tău că ziceai că după sunt hi armână, după locul de amintare hi română, după praxi hi germană și după locul ți lo alisești tora tu chirolo di Sony hi portugheză. De toate este ți-am grea că n-ai mai mult tu zigă. Știu că ai băhare să-mi spui tura că partea armânească în grea că n-ai mai mult, am apandisa asta ta. Știi cum este? Ca la un pom, un copac, ai zârțânile, ai trunchiul, cum zic, zârțânii armânești, evident, toate valorile, toată praxea. Ai trunchiul care este jumătate român, cum copilăria în București, toată istoria care nu fu nici rișoară, nici toți știm, toți bunăm tu idea perioada de tranziție. Am și trunchiul nemțesc care nu pot să-l ignor. Și după aia fructele care pasiv și mai șate și mai lugurii și ați ales că sunt portugheze. Mama, tuti în greacă și tuti sunt umșate și de mine este mai mare bogăție care pot să am. Este un mare eștearițiu de alihia de toate aceste părți ți te-a dat omul ți ază. Zicești că la 15 ani fugiști de România și nisești Germanii. Câți Germanii? Cum fu această aleagere? Câți este Vasilie? Cred că mi-a lapsi Vasilia pe mine. De pe unul locului mi-a lapsi nu invers. Mininești cu intuiția. Mă abțin strategic mai mult după aceea ți aduc că este locul eu va pot să cresc personal. Ai limba germană? Ușteai ghini? Ușteam. Mine eram la școlia germană, de la 7 ani. Că mine acasă, noi zburam armânești, mucânești și deranjam la școlie multul. Eram un cilimean dificil. Eram un cilimean dificil. Și atunci mama mi băgă la lecții de germană. Aveau zis că asta este mult greu de învățat. Bagă lecții germană și bagă mintea la contribuție și nu va mata deranjează, nu va mata hibă cilimeanul acel care avea probleme. care are mult prea multă energie. Și îmi băgă lecții de particulare de limba germană, unul are peste mână, o țineam pe profesoară câte 3 sihăți la mine și tu la un moment dat inea de 3 ori peste mână câte 3 sihăți. Și nu mi-a săturam să înveți limba asta greu, la 6 ani cât aveam eu. Și atunci nu prea ieși... limba germană.
Nia vuhari mi fascina, era mașinică și mi fascina. Și atunci mi-a dat deja școlia germană, de sărghina, acolo poate să-și consumă toată energia cu limbile. Și așa intra la școlia germană și la 15 ani vrea să neg tu Germanii cu un program de acel de exchange, de alexării de fumei. Și 6 meși. Puteai să neți, șezi tu una fumei, ți bănează Germanii. Și sculia mea avea un contract cu un sculii, adrai toate aplicațiile și așa și nu mi luară. Mini era clar că eu va neg, aveam geamantanul adrat, mini eram pornit. Rastul la uși, mini voi ies tuxiniti, nu știu, aveam așa un climare. Nu mai vreau să șed București, eram mult un șatut. Eram implicat în ansamblu armănești, eram implicat la televiziune, tu program de cilimeni, tu balet, tu teatru, eram mult activă, aveam mine în de unele șiri. Și mama și-a dus atunci aminte că era careva Freiburg, un armân mult cunoscut, un mentor care fu timare simasiti mini și care avea zis asi și când mi-a văzut la 11 de ani, mi-a văzut un spectacol armănesc și zis, fiata este, va hiba noastră, tu năzu, va mi-a adus tu Germanie. El zicea că la facultate. E mea că minineș deja la liceu. Cam aonia. Și așa neș la 15 ani s-a dar un alexării de este de 6 meși, de 6 meși s-a dar 12 meși, de 12 meși s-a dar 2 ani, și după aia s-a dar 3 ani, și după aia întâlci bacalaureatul, a hurhi să studiez acloții științe politice și și trecură ani și armași acolo. Lipsea și zicem că este om avea numai Vasile Barba. Vasile Barba, Bine. Ninti să zburăm de este chiroțil trecuși Germanii și Freiburg. Îmi spuse și o ați imanente de activitatea ce o aveai cu ansamblu armănesc. Cum se face este lucru? Ție ansamblu era care lua draft? Să petrecui caduri. Reconstrui ați cu mama, că nu mi-a atâta aminte și cum se fac lucrurile. Și v-a sunat și ajută-mi să reconstruiesc, că numai ta știu cum să adră. Și știu că poate ne mutrea și tora Tana Mina dit Canada, pe care o respect mult și voi mult. Și eram tu ansamblu a ei la școlia Nicolae Iorga, la Liceul Nicolae București, și ți petrecui și caduri, știu că valibați de apoaia tu chat, și ansamblu sclima Lilici de Prunveru. Și adram dansuri, cântam, ziceam poezii, mini eram solista de zis poezii, că eram și mini-actriță la Teatru Ion Creangă și aveam talentul ăsta, zic, să recit mult umșat. Și de priună eram ața care recita poeziile în armâneaști și toți pupâinii plângeau, tu public. Era chirolul când avea curhită să sadară și spectacole și Pistipsescu. Era mult îmșat. Și atunci eram în oară la Uniunea Femeilor a Române de Pretutindeni, pe sus ca și sclima, la doamna Meghea. Cum? Unia Amierilor Armănii. Unia Amierilor Armănii. Mata există, Florima? Eu așa știu că este. Și știu că acolo la doamna Meghea, care este soră cu profesorul Vasile Barba, cu Lali Vasil, cum îi zic mini, cu multă vrare și cu toți care trecuri pe la Freiburg, și îi zic. Și ea mi vizu, acolo și si lipsește să adrăm un ansamblu, să neam Strasburg de adun, să adrăm acolo lobby de limba armânească. Tu acel chiro 1997 s-a îndrăgea recomandarea 1303. În 1997 îți dea de recunoașterea, recomandarea 1333. Și tu ai este context, ni călisiri să neam mai mulți cilimeani, să ajutăm cu un recital, știu că adrăm chiar în Strasburg, în fața Consiliului Europei,
Ninti la Consiliul Europei. Acolo ninti dansăm, jucăm, funda pe acălisiți și la congres, la conferințe, când ei adrau, se adunau lingviști, ei se adunau lingviști să zburească lucruri care noi cel mai nu le checăseam. Am noi eram șat că cântam, jucam, un chirom șat. Și Haracă a avut atunci ta mina este idee de a drăiești ansamblu, că s-a adunat acolo multe cilimeni și de acolo lipsesc cu are crescută și nu am o vrea armânească. Dansurile și tutti, mine știu că după aia la anunț, mi-a întrebat pe mine tetele și tutti, cum se joacă pe dușca, cum joacă, nu știu, și mine știam că noi dacă adram repetiții la peste una, mine știam că este. Și cântițele le știam mult umșat, fu o activitate mult umșată ca cilimeni. Erați mulți cilimeni acolo, tu ai stat ansamblu atunci? Eram tu sala de sport, dacă mi-aduc bine aminte. Poate că, doamna, la mine mă casti. Vrânghiți minim, pe că eram și aveam porturi umșate, știu că mi-avea aflat în maia mea din partea lui tata, portul ei de mireasă, pe țel purtam. Stulia de unde eram vestă, țimșat. Că ea, dacă era nică, maia mea era și nică zancă. Tu te-ai niță atunci, nu știu cum lincă pe asta. Și mine la 12 ani, Ania fustanea ei de când era mireasă. Și era mult umșat să badzi ațale lucruri, să badzi flori sau toate ațale ce mai aveau ei. Cum să ții la ația ce-ți bagă de mala. Ghiurdani, ciuprachi, Aia este ținul fură confiscate, ațale care putuia să le ascund ghini, mărata, și de prin aia este mai masă remană, bagă-le acolo la spectacol, să vadă lumea, ce avem noi. Așa erau lucruri. Îmșat, să ne turnăm la momentul Germania. Ok. Freiburg. Să-mi spune că am ți-aduți aminte de Chirol Ațel, cum era Vasil Barba, cum îl vedeai tine cu ochii de fată de 15 de ani și după aia anda crescuși. Și desi ai luat parte și la vreo activitate acolo, Freiburg. La tutti. Cum? Lali Vasile arată mine ca vreo pap, al treilea pap. Avui multu tihi, că alții n-au nici un pap, mine avui 3. Și așa ca figură fu di maritimasi, mine maca eram și cam anică, eram și cam protejată și cam apropiată. Eram cam hidipsită, zicem așa, că eram mai mică, eram minoră, cum zici. El și cu Ecaterina Barba, cu Chira lui, nu mi-are de excepție. Mi protejau alte turlii, că aveau și responsabilitatea față de guvern mea, față de un minor. Și mi băgat la un sculii de feti, catolică. Eu era și fata lor, fusese acloții, și deam la un femeie de nemți, tu este exchange, tu protluan. Unul femeie fantastică, cu care și azi mult soț și părinții mei, cu părinții femeia este de nemți, sunt mult soți. Și cum era ziua mea, ne deam la sculii tahinorli, la este sculii catolică de feti, mine știu că ajung acolo și sunam în România, auați tu, Germania ești tot sunt mai avansați și au sculii de feti, Maia, cum aveai tine? Maia mea care adră liceul la Balcic, când zicea că era liceu de feti. Și zicea, Maia, auați, nu știu, nemții ești tot sunt mai avansați ca noi, dar nu ai că au sculii de feti separate, mi se părea mult ciudat. Am avut un sculii bun și după aia, după sculii pe la 12, 1, 2, după prânzul, ne deam la biblioteca lui Lali Vasil, care era în incinta Fuși, bineînțeles, și tine. Nu eram. Nu erai? Nu. Chiar tora vera trecută trecum prin Freiburg și de preună acolo neg să dar un cadru acolo, nu știu câte, de preună când trec dinăsescu să ved biblioteca. Era în cadrul seminarului de romanistică în incinta universității.
El avea la universitate un statut special la seminarul de romanistică, de cercetare test limbă. Și avea o bibliotecă imensă, din, nu știu, vreo 3000 de cărți. Și mini, de adun cu Tuchirolațel, mai avea două fete care i-ar rămaseră multă soață, Elena Manțu și Andreea Visoșenski, două armânii, pardon, unul fârșiroată și unul grămosteanu, multe, de mare simasină, de brunar deam, nu că una e fârșiroată, că la de grămosteanu, dit Constanța și Cugălnicianu și noi trei andrezeam biblioteca. Știu că mi luam toate cărțile, care erau niscânti, cam avechi, le andrizeam cu multă vrare. La liva să-mi zicea, tine cu mirachia, dar oriți îți dau tadrare. Ștaha lipsește să andrezi un carte, ștaha lipsește să andrezem următorul congres. Știu că fum la congresul de limba armânească, când îi ne-au dit Paris, bineînțeles, de priunii era cloții Chira Iorgoveanu Manțuș, cu Iani Manțu, Iancu Pirifan, Nicolae Caracota, toți care erau tuxiniti, ne-au de priună și mine ajutam să organizăm congrese, conferințe, cursuri de limbă armânească și, bineînțeles, andrizeam revista Zborul al nostru, adică adram layout, știu că băgăm și online, îți dai seama, în anul 90, nu știu cât, nu, 2000 era. Aveam adrat un frânză, zicea la Livasil, adrăm un frânză web și lipsea și să înțepăm aua, adică îți dai click. Și ne chinuiam să apriduțem pe armâneaști zboarele astea care... Care sunt tehnică, mă multul și doar asti marizore le-a dus pe armânești. Marizore și astea era preocupările noastre de vreo două ori pe stămână, mine ne deam acloții și eram acolo de ajutor, tu redacție, tu organizare, mai ne deam de preună la Strasburg cu delegația de diplomați să alumtăm cauza armânească, mine eram mică, mult mică, și apriduțeam din franceză, în germană, în armână, în română, eram și mine acolo, n-ai mai mică, n-ai mai hăidipsită și ațea care putea să mai adară șalatul, că eram cam mai mică. Aveam să se ierta. Se ierta și maca nu știam la cadru, eu lipsea ședul că avea un protocol mult strict a cloții diplomații, nu era țiva. Am amintit mult îmșati. Pisipsesu că fu un chiro mult îmșat și m-a spus că aveai și acolo și alte fete, alte soață. Nu era Edip singură și alte soață meați, era armânii. Și Elena Manțulenț o avem oaspită și ea tu în altă emisii. Daule armasiră mult legate de armâname. Daule armasiră mult, cum să zic, noi fu născuli, chiar azburam multe zboare armânești, acolo le învițai. Eu mi turnam de Freiburg, de Crăciun, de Revelion, mi turnam acasă în București, mai aș papuș și alanț papuș, mămăica, departament, și tu duzeau, oi la fată, eu am vițat așa, cât de gine să zbrăstărnești să mă... Acolo la sculia noastră tu Germanii, da? Tu Germanii aveam învățat să zburăsc armânești și cam mai gine și să nu ți-i barșini, știi? Să nu ți-i barșini, țitor armânești, este sunt vechi. Avuși vărvoara este chiar că ți este arșini, că cu partea asta ta armânească? Nu, ca nu are. Mai ales că tu Germanie, bineînțeles că tu studiusau. Mine aveam mulți soți de la sculie, adică soțele mele de la sculie, emși de la fumeaia din Emțiu și Deam. Și ei de prună a întrebat, dar tine ți-a dar după sculii, ți preocupări ai tine că nezi, andrezi în revistă, andrezi nezi la Strasburg, ți preocupări să este de cilimean de 17 ani, ne deam și mine și la petreceri, dar adram și partea este. Și de prună li permituseam și toți știau că ți sunt armânie, care este la Vasil, ți este... Era ca o poezie învățată și... Ce Saul ca... play. Am de multe ori m-a întrebat tine de iuhi, ziceam cât kilo ai.
Cât chiroaș să permită să Bună întrebarea și lipsește să zicem și noi cât altul. chiroai, cât de detaliat vrei să zic și va să zic. Ma de prună che noi fu una mândrie, fu multu perifane, că him și armâni, și române, și bânăm tu Germanie, și azburăm tutti graiurile este și mai ales când ne zeam Strasburg cu delegația de armâni, de catalani, de retoromani, de, mă rog, știu că ne zeam Disentis, fumănoare, cred că atunci a fost Disentis ne adunăm, protaoară în Paris. Ne adunăm. Și era mult umșat metafora asta, pe care nu vă o gărșesc și azi o am tu minti și ne-a tu migdane de priună când vede lilici îmșate, care ne-au mult un hari lilicii, la li vă și tu gârdina mare a Europei, limba grailor nostru armânesc este una lilici. Și toate lilicile sunt de mare care lipsește să avem angătan. Exact, lipsește să avem mult ananghi de toate lilicile, și ațele mai niți, și ațele mai mări, și ațele care ocupă mai mult spațiu, și dar umbrele ațele mai niți. Și ca un bun grădinar e Uniunea Europeană sau Consiliul Europei sau care este responsabil de păstrarea tuturor limbilor, cât din niți sunt uialii, lipsește să aibă anătan de tuti și să li da apă și nutriție la tuti. Și de-ațea noi era mult mândre perifani să avem ahâtea lilicii tu sufleta nostru, numai așa una. Una mșată mindri, are nu Andreapsi mai este mobati de tora seara, nu zburăm te este lucru, am cara să ai mirachi și cara să ai vreo carte acolo, care rămâneaște am legat de tine, m-ați vrei să duci vreo poezii care vrei tine? Nu e poezie. Ai curnicea acolo. Care mi-are harea cât de mult, e fare stochira, că mi-a dat de când mi-a dat de 2019, era la mine acasă și mi-a dat de casa de Ivusescu, mine de Ivusescu la fetele mele noaptea, când în seara înainte să bagă. Și e ca vrei, și mi cheamă, îmi dau mi cheamă ta să-i inspir pe cei de acasă să adivăsească la niți curnicea. Tora după hânță ani, vă să ne aduc aminte, ați le permiti, ți le zicea paplu, suma umbra copacului. Acolo era maș locul a nostru, lumea noastră, maș a noastră. Vera, a umbra copacului, cădea peste noi și eu cu paplu intram în lume necunoscută. De-alihea, ini de-alihea era ația lumii. Era lucri ți le zgurnea mintea lui? Eu, fetica de atunci, buneam sub umbra copacului, în lume plină de fric și ciudie, de întrebări fără cleaie mintea mea de cilimen. Paplu ne-a spunea permiti cu amirați, cu oameni mitimei și glari, cu fete și fciori alepță. Era poate permiti ți le ascultară toți ficioriții de pe este lumii. Mai mult iarna, când nopțile era lunză, ne adunam niga foc, toți nipoții. Eu, naima marea, sormea Tana, frate Iumina, taifa li teta Tana, Lenca, Ora, Mina și ficioarea li teta Cula. A este tăbăbâie de cilimeni, ne adunam seară de seară și cu gurli căscate nutream paplu, care de preună dipina un glem măhipsit nevidzut. Mult umșat. Permitlu. Mult umșat. E hărioasă că spusești cheamă de cartea de permiti îngrăpsită de Chira Iorgoveanu Manțu, Curnicea. Și mea că în iarna, acolo tu permit floia să s-a zburat de serli de iarnă, să aproache iarna, așa să află și noi serli de iarnă, cu permiti armănești. Papi și măile să permitusească chiar și fără carte. Eu știu, mai am... Dora, nu știu cât e mai și câți papi știu unica permiti. Te-ația sunt uși cărțile, Tora mea. Avem cărță, așa că lipsește
Slăgivăsim anislor și cam amărilor, că știi mări, Și Daniela, trecut jumătate de sihate, nici nu știu cum trecut jumătatea de sihate și noi câți să zburăm multe lucruri, ți le avem aoții. Nici nu mai adrăm nici o emisie, Florentina. Asta adrăm nici o emisie. Pusești că de-a poane ești la facultate și adraștiva tu domenia de științe politice. M-ați vrei să spui tine, da, lucruri test facultate. Știu că de-a poaia de mulți ani lucrez și adrași și tăxeari research tu domenia design thinking. Și este design thinking. Că mulți sunt mutriști limba română, cum l-a predusiră, cum l-a dusiră tu limba română și l-a dusiră tu zații turli. Ți ciudi este asta, nici nu știam cum se zic pe armânești, zici că minduiare design, tora nu este diva. Da, cât design, cât design să drale armâi. V-am zis inima multe lucruri, eu așiți un exigi ți minduiescu că este mult aproape de ți va năzistini, zice și că este design thinking, este acel proces ți are tu naeti să găsească ți ananghi a oamenii, să spună că ți minduire pântora nu este de pași, că lipsește să mutrească lucrurile de-un altă mutrită și să află nali cu lăi, solutions, și catastasi, nu știu, m-ați zis, ghini. Mi se pare că este de una afli cu lei, adică afli soluție. De pe unde mine afli mai aproape de design thinking. Multul, ziceam că este mult ghini a predus definiția și pe ansamblu, mai am nici un carte. Este o scoasem în primăvara citricu. Cadrul de posterul a fost cu tortul, este de la ziua al Leonardo da Vinci, care a înclisi 400 de ani pe aprilie. April, așa. Și scleamă Are They or Are They Not? Creativity and Innovation Affairs. Are ați o chestie mult mușată, mă rog. Și ați discutăm cu mai mulți cercetători, practitioners, dit domeniul ăsta de inovație și design, terminologii care sunt M nu sunt. Este zborul de termene ambigue, cu care poate să M zică este, M zică lantă. Și că ți-a scos în carte este, toate lucrurile este ți-au adrare cu creativitatea, cu inovația, nu sunt lineare. Cum zicem la inovații, pe armânești, nu știu, eu zic că Xana Alăxeria, nu este acolo 100%. Să să inventăm un zbor. Cum zice cine? Xana Alăxeari. Alăxeari, Iara și Iara. Xana Alăxeari. Iterativ, este grecesc zborul. Iterare, nu știu, care este la fel la baza design thinking. Vă năminduim, cumva îl zicem pe armânești. Vă să preducem lucrarea mea. Putem să luăm ca neologism pentru Sony, să-i ducem inovații. Pentru Sonia și vă să drăm. Cum ziceam noi la frânza de internet, la site, frânză, eu anticipam, adică dădeam click. Va să vedem cum ți zboară, va să aflăm. Și cât ascasem cartea este Are They Not? Că toate lucrurile este ți-au tădrare cu creativitatea, cu inovația, care sunt transpuse tu lumea de business, de afaceri, care este o lume mai rațională, lineară, eu explicați lipsește schibă și 1 plus 1 adară 2. Nu și-au locul
cât se cu minduirea este mai creativă, iterativă, noi putem să rezolvăm probleme cam complexe. Și aș vrea să dați probleme care tu ziua de azi, în plină de crizi, toate turlirile de crizi care le vedem, și tora zațeani, și tora și cicli care stornu, sunt cam greu de să le dai cali cu un minduiare lineară, cu un minduiare de planificare, cu un minduiare care este mult bună tu perioadele de stabilitate. Când tine ai o organizație care este o entitate stabilă, care are un context, să zicem, economic, sociopolitic, legal, stabil, are anche de alte minduiare. Și de-ația, mini care de 2011 aplică este turli de minduiare, de metode, de mindset, minduiare, metodologie, tools. Observai că momentele de criză, multă lume caftă acest tip de minduiare, de... Asta era un întrebările ți le aveam, ați rădăpsit, este dalihea că este Xana Alexer, creativitatea și innovation. Sunt crescut cam mult andai ini chiro de criză și tu populi, văsilili care trec pe chiro de criză? Diți vizui mini, știți cercetarea țiuadrai mini, mai ales 2011, 12, 13, neș pe căiurile crizei. Eram mult curioasă să aflu ți-a dar criza de creativitate și atunci avem atunci, nu știu dacă vă aduceți aminte, o criză triplă. Avem criza de mediu cu super gaudit Fukushima, cu mare dezastru care s-a dat atunci cu tsunami și super gau. Și după aia avem o criză politică, mai ales care a hurhit cu primăvara arabă, după aia s-a dus mai largul cu Indignados, tu Spania, tu Portugalia, și care culmină și cu criza economică, Lehman Brothers, care tu știu. Și este cumul de trei crize, pe mine mi dusi fui un mes tu Japonia, după aia neș Egipt, lucraia cloții, neș Spania, și de preună pe urmele crizei îți ved cum acea criză dea de cali la creativitate și la inovație. Știți, observai mine, știți, vizui mine, când oamenii nu mai știu ți s-a dară și cum să bânează cu regulile vechi, caftă ceva nou. Și când caftă ceva nou, n-ai mai mare inspirație, o afli la artiști și la cilimeni. Și mine toată perioada adram workshop-uri cu cliseam artiști, cliseam cilimeni, cliseam oameni care de preună lucrară să țem la lucruri care ca nu le-a chicăsea tu perioade de stabilitate. Și acolo aflăm multe apandise și multe soluții noi pe care le și implementăm. Tu Egipt și tu Algeria implementai o strategie de dezvoltare a unui ecosistem de antreprenoriat de tineri, ca ei să nu neagă pe stradă, să fie cooptați de islamiști și schibă magini energia țea a tinerilor, a fciuriților de pe stradă, schibă cooptată tu soluții tehnologice cu startup-uri cu energie solară, lucrurile care erau atunci, economic vorbind, interesante, tea țel văsie.
adrăm programe de tineri, adrăm una strategie națională de ministere ca Sibu Maghini coordonate și tu ca si crați, zicem eu, iaram, vizui cum poate criza și cum poate creativitatea să scoată țiva de oameni ți nevizut, oamenii ne duiesc cu va Hibu Maghini și află tu ei acea energie care o aveau ca și cilimei, știi? Când erau mai curioși, mai vreau să știu și să înveață, seta acea de avuțare. Și tora, tu, hero de criză, Disney, mi se pare că ved idea trend, idea tendință, nu știu. Este design thinking, minduierea asta, turlia asta de minduiare, sana luxari. Poate si vă băgat tu practichi tu iți domenii, tu bana personală, tu sinea noastră, cum putem să băgăm tu practichi ti sinea noastră, design thinking. Are cărți care se cheamă Design Your Life, Design Your Career, vă bag... Să pitrez după ce pitisim emisia, să pitrez să-mi dau link-uri de asta, ta să le băgăm și noi sunt video de pe Facebook, ta să vadă dumneaua și să divăsească. Cu agenția noastră de inovație cu care lucrez în acest domeniu de 8 ani, noi aplicăm acest tip de minduiari. Mini apriduc design thinking, nu m-aș gândi la tip design, ci și proiectează design your thinking. Adică, știi, se poate apriduțea și așa. Design ca și verb sau design ca și substantiv. Andreea minduiarea. Andreea minduiarea. Poate fi ori Andreea minduiarea, ori minduiarea tip design, nu? Și atunci mi se pare că nu contează eu aplici, noi aplicăm este metodologie și minduiarii tu domeniul public, cu guvernul Germaniei, cu guvernul de Columbia, cu guverne locale, tora tu pandemie, cu un network mare de câsăbăți care fură, cum să zic, n-ai afectați de pandemie, câsăbăți lipsiră să adar ciudii, să țină sănătatea oamenilor, să țină cuprilii, să le adună sculilii, deci toate lucrurile astea care tu pandemie și tu lockdown îți dezbinară. Un stoc de probleme să adunară. Un stoc și ei nu aveau abilitățile și cunoștințele, cum ți se adară tu este chiro de criză și atunci ajutăm un network de vreo 200 de câsăbăți cu minduiarea este să-și alexească minduiarea. Ahăta, nici măcar nu lipsea și să dar un checklist, să-ți gata, adresa, tora. Nu, alexați-ți minduiarea și felul în care lucrezi cu alanță, în care colaborezi, în care vezi. Care lucrăm. Care asminduim la problematica armonească, hai să ținem doare noi. Așiți, cum putem să aplicăm design thinking tu problematica rămânească, tu lumea rămânească, la lucruri, elemente, ți elemente, ți lucruri, lipsește să avem tu minti, să luăm tu tamam. Principiul n-ai mai greu, n-ai mai mare stimație tu design thinking, tu minduiarea mea, este radical collaboration. Radical collaboration va zică colaborare radicală între toți anamisa de toți stakeholder, zintinitora permânești cum zic stakeholder. Toți acei iau sinfer de problematica armonească, lipsește să lucrează de adun. Ama, în mod radical, colaborarea schibă, naima ațea, cum zic, protul principiu, colaborare. Tu minti să aibă prota, așa este lucru. Aceți mine tu este uri, lipsește să aibă tu minti că lipsește să colaborează, ama până nu știu cum zic. Și suduți. Până marțină.
Radical collaboration. Și după aia mata este un principiu care Nyari Harish cred că poate să aplică. Thinking out of the box means thinking out of the ego. Sminduim în afară de cutarul nostru și în afară de ego-ul nostru. Yeah. Îmi pare, dau aparte, îmi pare chestii mai mazori. Sunt două principii mult simple. Cred că dacă aceste două principii sunt aplicate, știi lucruri armonească, știi multe, si vezi mini conflicte, tu organizații, tu corporații, tu craturi, tu oamenii de preună, oamenii caftă apreciere, schimbă vruți și schimbă apreciați. Schimbă tinisiți. Schimbă tinisiți și schimbă vruți. Eu ți do. Când noi adrăm și mediere de conflicturi și de preună tu puții bitisiv un proces și cam alungul și de câțiva meși ți armânii vrearea știnia. Ti alanti perspective, ti alanti mutriri, ti alanti discipline, de multe ori tu organizații ai inginerii care n-au ti creativi și creativi care n-au ti business people și business people care n-au și ideea lucruri și când lucrezi cu conflicte etnice sau conflicte, noi lucrăm și Columbia cu conflictele dintre FARC și agricultori, acela este un conflict mare, de 60 de ani, este un conflict mult care ajung generațiile mai noi, nu mai știu câți sunt învirinate pe alanț. Lucrăm și Rwanda cu mierli, huțu ștuții, idea problematică. Tinii de multe ori moștenim așa ni scânti lucruri pe care nu mai știm, eu sunt și eu vinere pentru Sony. Și pisepsesc că mindioara tip design adare și este introspecție personală. Tine, care și? Tine, ți vrei? Tu procesul ăsta de design thinking, zicem, care asim tu cutarul nostru, maș noi și smindim maș iara noi, ti noi. Este gine, îi lipsește și oameni din afară care să aibă o motrită nouă, problematică. Altul principiu este interdisciplinarity și perspective multiple, v-ați zic mutreri. De preună când ai oameni din afară care mutresc cu una mutrită proaspătă, ei poate mai să bagă una întrebare. Și ația să te bagă pe mindiare și să alexească felul în care vezi lucrurile. Mini-vizui multe lucruri care s-a scoase tu migdani, atunci când s-a adunat mutreri mult diferite. Diafram. Și nu fără sinfui, nu este scăpolul. Scăpolul este Moabetea care lipsește să aibă moderator acolo, evident, și să ai anumite metode și anumite nu poți bați oamenii tu în udă și zici gata, ați zburâți. Care de multe ori așa lipsește cu salar și adrăm un download la, nu știu, ții vizum online acolo niște metode și ne adunăm tu în udă și câți nu ieși luguria. Lipsește să ai, evident, experți, tu ai este proces, tu procese de multi-stakeholder dialog, este un dialog care lipsește moderat, înseamnă, nu? Evident, ca orice dialog productiv, maca nu are careva care și-adră ninti temele. Care să ducă moabetea cum lipsește. Ducă moabetea și să pregătească, nu? Ninti. Cum voi voi adrați multul lucru, ninti să adrăm noi este un interviu. Multul research, multul lucru și ți-a calitatea zvedi, nu? Și ideea este și când andrezi un ahtari moabeti cu părți să tem care...
Yeah. Stai tot și tu în momentul motrițele astea pe internet că limba în greacă, că simbolurile semnele în greacă și că lucrurile poartă și ale un memorie. Ti noi, ti armâni, care mi zis dit motrita a ta, care zis că sunt un aima de simasi simboluri, semni? Mindesc cu culinar, evident, toți avem pita, care este cumva mireasma țeau, care nu Miurisma că doar înurzește un pit bun adrată. Și tot îmi aduc aminte când eram vera trecută, cred că eram cu Gâlnicianu la soața mea, Andreea Visoșenscă, și ei au aclofumat lor adrar un muzeu fantastic de armâni și au acloți un cum să zice, cuptor de ațel vechiu, cum să adrau pitele ninti. Și când intrăm pe poartă tăcută și era înurisma țeau, nu știu, foarte turli când o adar la bloc mama la cuptor. Și pisicesc că este înurisma, este un simbol mult puternic. Pistipsescu că zboarele armânești, cântițele armânești sunt mult, transportă mult tradițiile și valorile noastre. Tu cu ele adeți, porturile câte nu, mi-ndesc cu porturile, tu ești chinot, aveam băgat și porturile cu fetele ați aliniți. Sunt multe și voi cu lucrurile vostru care l-adrați de mediatizare și de comunicare a simbolului este, mi-ndesc că adrați un lucru mult disimasie că proiectația este simboluri ca lanță să le veadă, să le avdă și cei care nu sunt armă. Eu ne-am mulți soți români, nemți care zic de prună, ahât admir voi armăni, hiți ahât de uniți. Când eram noi niți, ne aduc aminte că tine ziceai că e armână și ne la nu știu ce chestii cu armânii și de prună mi deam, ce ghini eram și noi așa uniți ca voi. Și este cum ne ved alții din afară, știi? Și chestia este noi o transportăm. Gândesc că este un xichi de alihia tu de sităxare, de research, tu zona asta de căftare, de scutare pe migdania semnilor, simbolurilor care... E că să adrăm. Știu că chiar sora lui Andrei adră un PhD, dar nu mai știu, tot pe simbolul, pe stranii, cred că adră. Mult interesant. Iulia, voi zic la nivel de popul, de fară, care sunt ațele simboluri. Adică că așa academic, pisipsesc că să adrară niște lucrări îmșate. Poate lipsesc cu apridusi pe un limbaj așa mai, ca toată lumea să aibă acces la el. Și adrati născuti, tu. Și știu, chiar și sora mea, cred că adră un master siva de armâini, nu știu exact, dar tot așa, adră un research destul de... Și cărțile care le avea la Vasile, la țări 3.000-4.000 de cărți, avea care lucruri mult interesante. Apriduțarea este de un limbaj cam academic, un limbaj cam vizual, cam simplu. Mi-ndesc că poate să ajută. Lipsea și sunt textești că Alanta Rada andavazi în București. Au din mintea tuturor mutritorilor a noștri. Va să adrăm o sesiune așa de design thinking pe problematica armânească. Vedeți-vă să iasă. Adrăm. Este un wicked problem, complex problem. Va să adrăm. Serioasă, ea te înregistrată, nu mai este cu mată, v-ați spune când o vazi în București. Așa va să adrăm. Și tine Florin tăxiși că v-am dus gârții. Cu mine de mult Timotrescu, toate primările tale care le-a dar și mi-ndesc cu ahât voi snec și mine un oară, mă snec cu careva care să ne arată locurile și să... Vanizem.
Avem o întrebare de la Kira Manțu, mea, că tipăsiși maninte dit cartea ali Kira, dit Curnicea, dăția și Daniel a fost student în Freiburg la Uniunea de Limba și Cultura Armânească. Are legături cu răsuțata armânească, cum este suțata armânească de Germania? Deci ai văd legătură cu suțata armânească. Știu de suțata armânească de Germania, cred că Elena este acloții cumva membru, nu știu membru și nu știu activ tu lucrul armânescu, Chirama Cavaz mi vârghească. Nu știu mai asta vârghească. Nu știu mai Cavaz mi vârghească, nu știu membru activ și nu, chiar nu mă adraiti lucrurile armânească și să tem iți vâr lucru de atunci, de când eram în Freiburg, când chiar investi multe sihăți și mult vrere și mult mirachi. Bana ta o loc cât altă cale, cât design thinking. Nu știu, Pistipsescu că casi un și-a lucrul potrivit, la locul potrivit, tu chirolul potrivit. Și atunci când lucrurile in la mini, nu mini alag după lucruri, și când ași va bana, să am chirol, să am disponibilitate și să dar ceva, va dar cum are vrere, cum e asitora. Ama chirolul de 24 de sihăți armonic de toată lumea. Idiu și mine urmăresc tuți adras voi și mi hârsesc cu multul și când va zină chirolul să aportez și mine cu ceva, sigura va da. Sigura. Va zină chirolul îi disit, ti cafi lucru, țin îl băgăm tu minte și nu mintim că vrem să ladrăm. Ai adrat una teză de doctorat care izboraște tia domenii, așa că semi tot de problema asta de design thinking. Ți aduți nou lucrarea ta de doctorat, tot domenia asta. Vrei să zburesc cu V-am întrebat cât chiro am, nu? E cât chiro am. Mașa și îndau zboară, tora. Prota, Nica este tu proces și va hib, sper, nedescu să hib publicat poate la anul și atunci ca fi un care este, să zicem, de domeniu sau va să înveață mai mult, poate să reușească cartea. E cu publicația, ți-aduți noi este în perspectivă praxeologică asupra managementului. Este un nămutrit nouă de zona asta de management. Un nămutrit nouă care e din teoriile praxeologiei care se duc înapoi la Foucault, la un sociolog neamț Reckwitz, părți de Bourdieu și care zice că lipsește să mutrim mai puțin la oameni și la structuri, lipsește să mutrim mai mult la acțiuni. Așa, pe scurt. Și este un mutrită care minti, să zicem, tu management, nu fu atât de gine cercetată și mini-u aplicai de inovație, design thinking și coworking. Astea sunt noutățile, tu lumea managementului și a organizational studies. Și astea își predau la universități, la diferite universități. Are-ți-va mult zori. Este ceva ce scaftă, vine predau tu Master of Business Administration em Berlin, tu Executive MBA em Oslo, Norvegia și fui călăsită și la ASE, de protavoară s-a zburat de design thinking, tu cu ești mult îmșat. Și este ceva ce scaftă pentru că managerii din organizațiile de azi numai știu cum să mină organizațiile, corporațiile este mări globalizate, tu în lumii ca fi zu, cam complex și cam greu de achicăsit, și este o teorie care alexește felul în care îi formăm pe managerii de mâini, să zicem. Și ai chesescu că este compania ta, și nu știu de se este mașa ta ei de adun cu alță,
este timiliusită Berlin, mindescu că este lucru dar lucrează mai mult cu aceste corporații. Partea de cum să-și alățească minduiarea și cum să-și andreagă procesele inovație. interne. Zicem că 60% din clienți a noștri și him în echipă cam mare sunt corporații internaționale, Volkswagen, Procter & Gamble, Leica, mă rog, diferite corporații internaționale care au... Eu ne ajută mult ca zbrâm toate limbile, tu echipă avem și oameni care azburăsc cu franceză, greacă, oameni de mai multe culturi. De toate culturile și sunt o echipă globală și atunci de până când lucrăm cu o corporație, cu un departament și după aia lipsea și lucrăm cu alte departamente, putem să avem acces la un network global mult mare de experți care lucrează cu noi. Și vreo 40% sunt clienți din domeniul public, guvern, de la Chivernisi. ministere, chiar zicem 60-40% este. Și după aia noi mai avem un parte care adrăm, zicem, lucru NGO-uri, cum sunt asociațiile? Cum sunt asociațiile care noi simțim că putem să ajutăm și care le adrăm voluntar, să zicem, lucru care este sufletul nostru. Și ca să unde te echipă, aduți un trec, să zici, mine voie să adar proiectul ăsta, care este sufletul meu, aplicăm toate cunoștințele tu domeniul ăsta, este sub startup-uri. Le adras din Mirachi, ăsta le adras din Mirachi. Le adrăm din Mirachi și le adrăm ca să ne încărcăm Mirachia. Că zici că țarii Hari zborul ăsta și că l-a avut și tu a horhita la o conferință, ți-o și a și țânchiro. Și zicești că minduiarea, Mirachia, iertare, este un turli de minduiare, un turli de bânare. Am dat lucrurile cu vrearii, cu hâștii. Poate să ne Mirachia cât o bană? Cum să o amintăm? Tot la cum succana amintăm tu bană? Se întrebare ușat. Mirachia este secreta nostru și de agenție. Toți, nu contează că sunt mexicani, că sunt americani, că sunt canadieni, toți știu ția Mirachia și de iuini și că eu și armână și că Mirachia este țivat să-mi înviță și maia mea și la rivase și toți. Când eu ziceam Maia, adui un mer, adui un scafă de apă, ți-a cu Mirachi, fata mea, v-ați aduc. Și la lui Vasința, oi, tine cu Mirachi. Și ți-a pădesea cu Mirachi? Cu Mirachi, așa ne-a de apandesi, cu Mirachi. Și la fel, la lui Vasința, când mi băga să dar niște luguri, să le cheam sute și sute de scrisori, nu cum numiți, cărți, ca să petrițem revista. Și era un lucru monoton. Tine reușesc să dar chiar și lucrul este monoton de câteva sihăți cu Mirachi. Și Mirachi este țivații, eu pesipsescu că poți să nu în bană, atunci când o adar ația-ți vrei tine. Ația-ți nu ți este cum îndăsit, nici de la părinți, nici de la așteptările alantora, așteptările comunității, așteptările părinților, așteptările, nu știu, partenerilor. Când ai puterea asta să te desprinzi de alte așteptări și îți iei chirolul să te mândești să ți vrei tine. Tu bană poți să dar tot, n-am aș ți vrei tine? Poți să dar preponderent ți vrei tine și poți să cultivi ația ți vrei și să mărești orizontul ația ți vrei, să crești orizontul ația ți vrei. Cu cât rați bana, smutrești să-ți crești lucrurile ațel ți l-a darit cam mult cu Mirachi. Cum să nu? Asta sigur, cu lai. Tu, Tira, ne întreabă, ne spune că curăști mult ghine armânești și că știi multe limbi. Cum lucrusești că putem să ne zicem limba armânească tu în lume tot mai globalizată? Așa.
cu programe de este, cu YouTube, cu TikTok, ved că hiți mult activ și pe social media, am și cu cărți, și cu pirmiti, și cu podcasturi, și cu lecții instituționalizate la școlii, cu toate aceste instrumente care nu sunt noi, sunt instrumente politice și culturale care sunt precunoscute. Să ai lecții, să ai program de radio. Jaz necham zori mindjesu cum putem să aducem mai mulți de adun. Tu ai cutar de oameni dar ți partea armânească. Asta sigur vă zburăm toată sesiune de design. Vă zburăm, mă amintesc că lipsește schimb și să ne hârsim de ce avem. Și nu vrem de preună ca mai multul și ca mai multul și ca mai mari. De ce avem care este înșat, avem ahâța. Mine mi hârsesc de preună când pot să-i dau un telefon la una soață armân și să zburăsc cu armânește cu ea în taxi și ea să mă întreabă, dar ție ți-a zburăști în cloții. Sunt nițli momente, nițli lucruri care le adrăm ca să zuă, de care lipsea și să ne hârsim și să știm că este una bogăție, cum se știe? Un avere, un hiștere. Un avere mult mare care o avem și care vă dăm a largul. Și limbile mea, că mea întrebă Chira cum ați brăs cu 7 limbi, cum? Exersând a lui, de preună să afli soț pe care îți poți să-i asumi și să zbrăști cu ei toate limbile care le ai. Și măcar nu ai să afli, să dar lucru și toate-l văsiești, să dar de lucru priuții două și să nu ți barșine să întrebi, când nu știi vreo zbor să întrebi. Aia are multul harița, dar tine zborul dează și bați de preună un cadru și un zbor mult îmșate asta. De preună mi mutresc, când fiu pe Facebook mutresc și mi se pare mult îmșat. E awesome. Ne spusești că algași pe toată dunia. Erai Japonia, erai Egipt, erai Columbia, nu știu, alte Vasile te-ai dus și ai adrat acolo mai multe proiecte. De toate proiectele ți le-ai adrat tu alte Vasile, care ți-a resinai mai multul? E care ți se pare că dea de rezultatele, himișile n-ai mai buni? Rezultatele mai bune de adrațiale cu tinerii, evident. Eu șadz, e că fui profesor la universitate, fui Berlin, zați-ai profesoară și Barcelona, zați-ai tu două mastere care erau noi toate el chiro. Și cum să zic, tu criză, ne-am grăpsat studenți de atunci să zic că Dora, că simți, ne aveai învățat tu tine. în 2014, când îmi ziceai de inovație și creativitate și coworking, era chestia să menționam niște cursuri despre cum vrei să bânezi și să lucrezi tu viitor și de preună pe ei ajută cursul acel, tora să treacă tu hybrid work și tu remote work și tu cu lucruri de acasă. Tora, după câți ani câftai cursul de atunci și îți adrăm noi și cursurile mele nu sunt tu mași lecture și sunt tu de preună active și dar un proiect și câftai proiectul și este, cum zic, timine, este n-ai așa lucru să fiu dascaliță și să pot să dau, că și mine avui mentor și dascali fantastici tu bana mea și atunci are mult uhari să dau înapoi. Mi se mult ușat că domeniul ăsta de design thinking de alicia este un domeniu cu una șgheată mai înainte de chirolul filbănăm. Așa spare. Și proiectul care n-ai mai mult în avuhari, cred că ați buriheamă fu acel dit Columbia. Eu adrăm un soi de conflict mediation și ascoasim tu migdani un proiect, eu unim tehnologia cu una mediere de conflict între diferite comunități și fum șata și că putem să aducem la idea masă să zburească
părți care nu și aveau zburut de ani de zile și să vedem cum a scot migdanii ajutați de tehnologia augmented reality, toți care au folosit mai tehnologie, să scoată migdanii țivam șat care fu eu ați ved o legătură și cu lumea armânească. Știu, lumea armânească sunt părți, ținu și-au zburât de ani de zile. Vezi. Și cum să le aducem la o masă și cum să bună și mâncare și cafea. Este un mult umștat și că experiența asta din Columbia mi-a resit mult, că îmi se pare că Dalihi are legătură și cu lumea armânească. Cum s-a dus la o nămeasă, părții nu au comunicat, nu au zburât ani de zile. Nici ei nu mă știu câțel. Nu mă și zburăscu. Și cum să ajungă la nescântii cu lăi îmșati ca să-și adară una bană cam bună. Tinitora bânăț Portugalia, Lisabona. Cum este zbânăț Portugalia? Cum este duniaua de acolo? Și nica una întrebare, ți are simasi tu bana ta azi? Cum este zbânățaua? Păi să zic, tahinări, neg tu grădină, culeg limoi și purtucăi, și a dar suc tifumei și știm că ai dau fete. Am dau fete și unii cu chir, toți trei sunt din n-ai mai dismasi tu bana mea azi, uite, de aparnisa la a doua întrebare. Și bana oații este mșată, are un ignorism mșată, de lilici mșate, de fructe mșate. Soarele este prezent, timini este după atâția ani tu gărmânii. Eu dădea atâta ploaie și era atât mior. Atâta vreau ghilimele de preună călătoream și ca să fug de chirolațel gri care, nu știu, timini are... Când te apitursea, știi? Când nu are soare. Și oamenii awații sunt, chiar erau, părinții mei erau awații tu iarnă și petrecură câteva stămâni awații și eram la un local, eu ospătarii, păreau schimb ospătarea armâi. Cumva când ni serveau greau la noi și ai mă că îți place, îți mai vrei, nu știu ce. Și mi-aducea aminte de ospătarii care erau țiva stoi cu tata când mergeam noi la Casa Albă, parcă Băneasa și au țiva armânescu, au așa țiva armânescu și mâncarea. Oamenii sunt mult calzi, mult omenoși. Discliși. Nu discliși, sunt un cheamă timizi. Maca le zburăști limba, idioma lor, evident că zici clid, așa se luminează la față când le zburăști portugheză. Când zburăști un om pe limba lui, zburăști cu inima lui. Așa este, să știi. Te călisesc, știu că tine araia oații și când va zini, v-ați arăt și Lisabona. Va zinim și Lisabona, cu mare harau, că în loc are mult Portugalia și oamenii de acolo. Îngâdești apandesi și la dau întrebare, si masi titini n-ai mai mult o ază are taifa, femeia. Da, Dumnezeu să crească mări fetele și să te hărsești de ele. Elena Manțulen, nu-ți că smindui la un zbor pe design thinking. Zucărpsearea aminduierii. Bună! Și asta este mușat. Mușată. Curioasă, Elena, că nu mutrești și Daniela te-a dus aminte tu Moabeti, multi hiritimate de la noi, titini, titaifă, tișana și luna. Ajunsim, Daniela, ajunsim câtă bitisită. Mi-a trecut mai mult de una sihati, zici că va țin maș una sihati, ama trecum nica un cirec de oară peste una sihati. Ajunsim la întrebările de bitisită, care nu sunt atât greale, ama noi tot le băgăm oaspis lor a noastră și prota asta și ți zbor armonesc cu țarihari.
Eram sigură, că este valzăț. Da njari hari nik zancă. Aia este njari hari nik zancă. Așa mult njari hari. Așa ți da domiză cu mirachii să adrăm snăhibă bana la toți și la zei ți zbură mauaș, la zei țină mutrescu și la lanță țină nămutrescu. Ți măcare ar mânească țarii hari. Știu că zicești marinti de piti, ama carasai altă care țarii hari. Pita de curcubet, dar care o adra mămăica mea. Nu, eu nu mă mâncai și îți ved dacă careva știe să dară pita de curcubet, de aceea cu mult cubetul. Bun. Nu știu ți-a, cred că avea mămăica mea zicea, să nu dai vârioară, rețeta completă. Să spui cum să dară una măcarică. Nu-i ghine. Nu. Așa că nu m-a mâncai așa bună. Pitața de curcubetă. Pita de curcubetă. Știi că are și un cântic cu pita de curcubetă? Nu știu, ia zi. V-ați-l petrec și că m-a cadus zborul de cântic. Ați adus o întrebare, este ți cântic armonesc cu țarii hari. Așa de mai populare la mușata armână, de preună când uravdu ingari hari, și cânticul meu de repertoriu, de când era niecu, era la oglindă, care de preună îl cântam când unideam, preunideam, bibigau să cânt și chiar mine în Freiburg adrai și teatru mulți ani și una piesă de teatru înregistrăm la oglindă, pe armâneaști, și la Ilie, eu și fata mă știi. Și este cântic băgat tu în piesă, dacă ți imaginezi, Franz Kafka, Procesul. Este și pe YouTube, ați petrec. Și acolo s-a de la Ilie în armâneaști. Are multul hari cânticul și chiar și îl cântu cât nu ara și cântec din noapte bună tiniți. Și le-am ușat armâna, că găsim că țarii hari multul. Curioasă, Daniela, ti moabeta de tora seara. Nu greșesc cu nica onoare să spun că Alanta Rada când o va să adrăm o sesiune de design thinking de problematică armânească și noi să tăxim că poate ducem tu locurile armânești de gărții și că v-ați ducem în sim ca știu bana noastră de cafezu, știu lucrurile ți la drăm, să băgăm cam mult în irachi și să lucrăm ca să creștem acea domenii de bana noastră, ține aduții cam mult mirachi. M-ați vrei ziți un zbor tu soniti mutritoria noștri? Aristot, nu știu ce zic. Aristot este moabeti mult umșată. Și v-ați vedem, eu v-ați duc este Alexare de minduierți o avut mauații și ne-a avut multul hari să zburăsc cu tine. Haristo. Hărioasă, seară bună tituți și alantă joi vă ne vedem cu altă oaspită și cu alte moabesti mindim că va vai băhari. Noapte bună!